doctor și domnilor, bine v-am regăsit. Continuăm astăzi seria discuțiilor legate de anumite practici terapeutice, discutând despre acizi grași nesaturați omega-3, de această dată indicația lor la copii. Alături de mine și alături de dumneavoastră în emisiune se va afla doamna Anca Maria Zancă, farmacist, reprezentant al farmaciilor Someșan. Doamna farmacist, bine ați revenit în emisiunea noastră. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Așadar, continuăm seria discuțiilor. În emisiunea anterioară am punctat ce sunt acești grași nesaturați. Au fost indicații la adulți, iată-ne acum în fața indicațiilor la copii. Pentru o readucere a minte, de fapt, ce sunt acești acizi grași nesaturați? Acizii grași nesaturați sunt grăsimile bune a organismului, sunt grăsimi care ajută, care stimulează sănătatea organismului. Omega-3 la copii este un subiect foarte drag mie, pentru că studiile s-au focusat foarte mult pe copii pentru a îmbunătăți dieta, pentru a aduce un aport exogen de omega-3. Beneficiile obținute sunt în special asupra sistemului nervos, asupra activității retinei. Aș vrea să spun că cele două componente de bază a acizilor omega-3, acidul EPA și DHA, astăzi aș dori să mă ocup de acidul DHA. Studiile la copii toate s-au făcut asupra acidului DHA. Acest acid DHA la copii s-a constatat că intră în compoziția membranelor neuronale. Are chiar acțiune de schelet asupra creierului la copii. Este foarte important de punctat. La copii, greutatea creierului la copiii sugar se triplează în primul an de viață și continuă dezvoltarea lui până la vârsta de 7 ani. De aceea este important ca copiii aflați la vârstă preșcolară să aibă o dietă bogată în pește, ceea ce se obține mai greu. Alt efect foarte bun la copii au acești acizi DHA asupra dezvoltării retinei, deoarece intră în compoziția fotoreceptorilor cu stimularea acuității vizuale. Este important la copiii care mănâncă mai nesănătos, care mănâncă foarte multe grăsimi saturate, foarte mulți acizi grași saturați, în special alimentele de tip fast food, s-a observat un dezechilibru acestor acizi grași. Consecințele pe termen scurt și pe termen lung pot fi o tulburare de atenție, un deficit de memorare, un deficit de concentrare, oboseală excesivă, rezultate școlare mai puțin lăudabile. Și de aici s-au început studiul lor la copii. Aș dori să puntez utilizarea acestui acid DHA în sindromul hiperkinetic la copii, sindromul ADHD. Acest sindrom apare la copiii de vârstă preșcolară și se manifestă prin o încetinire a dezvoltării neuropsihice în raport cu vârsta. Este foarte important că apar la copii în proporție de 5-10%. Proporția a crescut în ultimii ani datorită alimentației mai puțin sănătoase, afectează în special băieții și la acești copii apare impulsivitatea, hiperactivitatea, un deficit mare de memorie, de atenție. S-a constatat suplimentarea cu acidul DHA pe o perioadă de 3 luni, studiul bineînțeles că a durat mai mult timp, după administrarea de numai 3 luni de acid DHA într-o formă concentrată proporțională vârstei, s-a observat o îmbunătățire a memoriei, a concentrării. Comportamentul social a fost mult îmbunătățit. Afectivitatea față de părinți a fost îmbunătățită. De asemenea, s-a constatat o îmbunătățire a somnului la acești copii. S-au redus trezirile nocturne, s-a îmbunătățit calitatea somnului nocturn.
S-a redus, foarte important, s-a redus agresivitatea acestor copii. Bineînțeles, se poate recomanda pe o perioadă mai lungă, respectiv 2-3 ani. Un alt beneficiu a fost la copii cu dislexie și dispraxie, unde au crescut performanțele școlare. La copii diagnosticați cu epilepsie, copii sub tratament cu anticonvulsivante, s-a administrat acidul DHA și s-a observat o îmbunătățire a calității vieții prin scăderea crizelor de epilepsie, inclusiv la copiii care prezintă o farmacorezistență la aceste medicamente anticonvulsivante. Un alt studiu de mare interes este la copiii obezi. După ultimile date, Societatea Națională de Endocrinologie a dat un raport că în România 40% dintre copii sunt supraponderali. Lucru destul de îngrijorător, datorită faptului că obezitatea la copii este mai periculoasă la adulți. Dintre complicațiile obezității la copii este obezitatea abdominală. Se știe că este o obezitate abdominală cu încărcare grasă a ficatului și a pancreasului. De aici poate apare în primul rând la copii diabetul, complicațiile cardiovasculare, complicațiile hepatice, complicații nervoase, oboseală excesive, nervozitate, complicații dermatologice prin dermatita atopică sau neurodermite și la fetițe complicații ginecologice prin tulburări de ciclu ovarian. Studiul care s-a făcut la acești copii de asemenea a fost pe o durată mai lungă și alături de omega-3 s-au administrat vitamine liposolubile, vitamina A, vitamina D, vitamina E, doze mici de vitamina C. S-a încercat o dietă hipocalorică, bineînțeles, alături de sport. Efectele au fost foarte îmbucurătoare. Toți parametrii urmăriți s-au ameliorat în decurs de numai 3 luni. S-a îmbunătățit aspectul ecografic al ficatului, al pancreasului, a scăzut concentrația de colesterol, trigliceride, a scăzut, bineînțeles, măsurile taliei abdominale. Și toate acestea au dus la copii, în special, o creștere a stimei de sine, o creștere în capacitățile lor intelectuale și încredere în propria persoană. O problemă la acești copii este gustul de pește. Copiii nu preferă, nu le place gustul de pește. Iar tehnologia farmaceutică, industria farmaceutică a găsit o soluție. Sunt preparate în farmacii, siropuri, în care acești acizi grași sunt microîncapsulați, siropuri de bună calitate, unde gustul de pește nu se simte absolut deloc, este corectat gustul de pește cu acizi de fructe, sunt capsule masticabile cu aromă foarte plăcută și pe care copiii le preferă. De asemenea, este foarte important ca administrarea de acești acizi grași să fie pe durată mai îndelungată. Se pot recomanda pentru a crește performanțele școlare, pentru a îmbunătăți memoria, activitatea intelectuală datorită stresului școlar, în rezultate școlare, în epuizări psihice și foarte important pentru a modula imunitatea la copii. Se recomandă administrarea cu minim 2 luni înainte de a intra în colectivități școlare.